Am publicat până în prezent 3 cărți la editura Paideia. Prima în 2019, aceasta, Costin Petrescu la New York, 1919-1920. A fost un subiect inedit despre care nu se știa absolut nimic și pe care am putut să-l explorez grație șederii mele de câțiva ani la New York. Deci am ales editura Paideia atunci, pentru că știam că este o editură prestigioasă, o descoperisem în primul rând ca cititor cu ani în urmă, îmi cumpărasem cărți de la Paideia din seria Arte și Arhitectură. Eu țineam, ca cercetător științific și istoric de artă, să fie o editură bună, o editură acreditată, și știu că editura Paideia este recunoscută CNCSIS, Consiliul Național al Cercetării Științifice din Învățământul Superior. Iar ca artist vizual mă interesa calitatea grafică foarte tare. De altfel, eu am făcut și designul grafic al copertei celor 3 volume și am avut chiar niște pretenții pe care nu știu dacă o altă editură ar fi putut să mi le satisfacă. De pildă, în aceasta, în prima carte, am vrut să apară la un moment dat în secțiunea de ilustrații reproduse în facsimil niște scrisori pliate în 3 și astfel încât cititorul, când ia cartea și ajunge la pagina respectivă, efectiv să deschidă respectiva foaie ca și când ar deschide o scrisoare. Am recidivat apoi în 2021 cu Dimitrie Grigoraș și Ordinea Clasică a Privirii. Este prima monografie dedicată unui pictor român contemporan care astăzi are venerabilă vârstă de 87 de ani. Și aici, de asemenea, am ținut foarte tare la calitatea ilustrațiilor, fiind un volum bogat ilustrat cu lucrări de pictură, de grafică, de mozaic, de tapiserie. Era esențial ca acestea să fie de foarte bună calitate. Și, în fine, cel mai proaspăt volum, Ilie Cristoloveanu, pictor și filolog în România și SUA, volum publicat anul acesta, în 2022, și lansat de curând atât la Muzeul Național de Artă al României în 12 mai 2022, cât și la Muzeul de Artă Constanța în 21 mai 2022. Un volum la care sunt coautor împreună cu dr. Mona Momescu. Aici este vorba despre un pictor ale cărui urme s-au pierdut în România pentru că el a emigrat în Statele Unite în 1922. După ce studiase în țară la Școala Națională de Bele Arte, fusese studentul lui G. de Mirea, avusese o activitate expozițională, fusese pe front, făcuse parte din grupul artiștilor mobilizați pe lângă Marele Cartier General de la Iași și expusese cu aceștia. Iar în Statele Unite s-a afirmat în special ca portretist. Între altele, a făcut portretul generalului Dwight Eisenhower în 1950, pe vremea când acesta era rector al Universității Columbia. Pentru că 3 ani mai târziu să devină președinte al Statelor Unite și, de altfel, Cristoloveanu așa a și rămas întipărit în conștiința publică americană, cel puțin ca portretist al lui Dwight Eisenhower. Am avut șansa să văd în original acest portret, care se află și astăzi în Biblioteca Butler de la Columbia University. Și apoi să descoper alte 2 versiuni ale acestui portret, mai mici. Cel la care m-am referit este în mărime naturală. Am găsit și 2 portrete mai mici bust în depozitele Muzeului Național de Artă al României, ele făcând parte din impresionanta donație de peste 160 de lucrări de pictură în ulei și aproximativ 14 de grafică,
donație făcută de văduva artistului, soprana Olga Cristoloveanu, în 1976, lucrările ajungând în țară în anul următor, în 1977. Practic am descoperit această comoară care a întregit puzzle-ul operei artistului, pentru că până atunci, pe lângă lucrările pe care le știam, cum ar fi acest portret menționat al lui Eisenhower, el mai făcuse icoanele catapetesmei Bisericii Ortodoxe Românești Sfânta Maria din Cleveland, Ohio, unde fusesem în 2017, le văzusem. Tot acolo, în Muzeul de Artă Românească aferent bisericii, se afla un portret în ulei al Anișoarei Stan, o figură proeminentă a diasporei românești din Statele Unite. Și apoi am reușit, împreună cu autoarea, cu Mona Momescu, să obținem imagini ale portretelor unor profesori universitari de la Columbia. Și am cercetat presa istorică, descoperind una câte una alte portrete, alte lucrări, până când am ajuns, cum spuneam, să descoper această comoară neștiută în depozitele Muzeului Național de Artă al României.